Cred că mulți dintre voi au condus deja pe drumuri și șosele montane ca Transalpina sau Transfăgărășan. De aceea vei presupune că v-ați pierde timpul vizionând un clip cu cineva conducând o sărăcie de mașină pe drumurile anterior menționate. Primul episod, Pe sărăchie, ne va duce într-o aventură săracă din toate punctele de vedere. Din punct de vedere al automobilului, al informației și al condițiilor de drum, pe un traseu de aproximativ 1600 de kilometri prin România. Întrebarea este, va fi această aventură săracă și din punct de vedere al momentelor distractive? Te mai poți distra oare plecând câine sus la vânătoare? Neavând experiența necesară în a stabili cât și pe câte drumuri să filmăm, ne-am entuziasmat prea tare și am filmat prea mult content pentru un singur episod. Da. Pentru a nu plictisi audiența, acest prim episod va fi structurat în 3 mini-episoade. Da, am început bine. Deși e iarnă, noi chiar am plecat săraci în informații la plimbare, fără a verifica în prealabil dacă drumurile pe care plănuiam să ne aventurăm sunt deschise traficului și care sunt condițiile pe drumurile respective. Nu avem lanțuri antiderapante, nisip, lopată, ci doar cauciucuri de iarnă. Google Maps și Waze au fost călăuzele noastre și veți observa că urmărind indicațiile GPS nu e întotdeauna cea mai inteligentă abordare. Aventura noastră ar fi trebuit să înceapă în satul nostru de baștină, faimoasa Palanca de Giurgiu, cel mai șmecher sat din Europa. Dar fiindcă episodul se numește Pe sărăchie, nu puteam începe aventura din polul șmecheriei. Așa că am fost nevoit să începem de la 130 de kilometri departare. Pentru a continua în aceeași manieră, avem totuși nevoie și de o sărăchie de mașină. De ce sărăchie, vă întrebați oare? Păi uite de asta. Nu o să vă plictisesc cu prea multe detalii tehnice. Ăsta e un Logan MCV 2012, motorizare diesel, 1.5 DCI, 95 de cai putere. Sau cel puțin atât avea în momentul în care a fost produs. Câteva detalii extra ca tot românul. Nu bate, nu troncăne și nu pișcă gram de ulei. După cum se vede, nu prea cred că a văzut garaj la viața ei. Dar să zicem că aspectul exterior mai puțin contează. Ce e la interior contează. Dar cum am spus mai devreme, că interiorul contează, hai să vedem de fapt cum arată. Desigur, scârțitul specific al unei Daci, dar la ce kilometri are, eu zic că e ok. 370.000 de kilometri. Geamuri electrice în față, șmecherie. Casetofonul lipsește. Round 1. Fight! Desigur că am plecat în direcția greșită. După o scurtă escapată pe DN71, am reluat acțiunea de pe Transbucegi. Iar priveliștea a devenit din ce în ce mai frumoasă. Drumul în sine este îngust, iar pe alocuri este loc pentru o singură mașină. Calitatea asfaltului e cât de cât.
Traseul a culminat cu secțiunea amplasată la cea mai mare altitudine. Iar priveliștea este uimitoare. Din păcate, peisajele frumoase s-au terminat rapid. Nu au fost singurii cu ideea de a conduce astăzi pe acest drum, iar din păcate, aglomerația a cauzat în cele din urmă și un ambuteiaj. După ce am scăpat de aglomerația de pe Transbuceci, am reluat acțiunea pe DG714 și de aici începe cu adevărat aventura. Datorită temperaturilor cu plus, primul strat de zăpadă s-a topit, creând un adevărat patinoar. Bună ziua, stați mai puțin că sunt niște parte mai abrupte ca să urce o coloană de 4 mașini, că dacă se opresc acolo n-au loc decât. Da. Păi și pentru mine e la fel. Mersi mult. Ai loc. Hai că uite, mai e cineva aici, ușor. Upsi, upsi. Și dacă nu mă credeați mai devreme că e patinoar,
Ajunge! Mai dă-te un Trec? pic tu încoace. Mai dă-te un pic încoace, că ai de loc la Să verifice cineva dacă ating cu botul. Nu, stai că dă ușor, dă ușor. Doar să n-atingem fund în fund, de-aia Mai sunt ziceam. zone de genul mai în spate? Nu, ai loc. Oh, cât am mai hâlc aici, iubire. Aici e verit. Dă-te la mine mai mult. Așa. Căzut, exact cum am căzut. Păi, uite. Mamă, Loganul ăsta e talent. Sunt și cauciucurile burcou. Ați- Vezi ce ți arată GPS-ul. Păi, îmi arată? Cât mai avem până la... 1 kilometru. Până la destinație Nu până la mai destinație, până la carierare, speți. 6 km, dar arată că într-un Păi, kilometru facem. facem dreapta-stânga. Stânga. Stânga. Pe partea mea, iubitul meu. Așa, bravo. Bravo, mă! Mulțumim, Doamne! Nu da. Let's go. Nu. Stai să te împing mai bine, te rog. Tony, să... Camera pusă invers. S-a întors, cred. De la vibrație, nu? Hai că n-a să mă După pățania cu camera, am coborât de pe partea înzepezită a drumului și am ajuns într-un final la asfalt, unde peisajele de iarnă s-au transformat în peisaje de toamnă. Motivul pentru care am decis să încheiem aventura pe ziua de astăzi la 250 de km departare în Voineasa este cerul. Nu știu dacă ați avut vreodată plăcerea să admirați cerul înstelat din apropierea lacului Vidă. În cazul în care nu, vă las câteva poze aici.